Bună seara, mă găsiți la un episod. De data asta să vă arăt seria mea de clicker. Clicker time. Nu uitați să dați like și să vă abonați dacă mai vreți episoade și clopoțelul. Nu uitați de clopoțelul. Vin cu elul. Unde și să vă arăt ce am făcut și o să mă updatez desigur. Mi-am s-a updatat la al 3-lea serie. Hai să-mi pun auto. Să mă duc în ea de dincolo. Portal. Și cu nu-i lumea de după portalul ăla. E lumea intelectuală. Bă. Și voia de la reînceput atât. Hai să mă bag și aici. Am unul. Aici dau că scot. Am să împic ăla de 5,6. Auto. Alo? Da. Alo? Shop. Bine am cumpărat. What the? De ce? Să trec. De ce m-a dat afară? Nu știu, o să încerc să reintru. Nu știu de ce m-a dat afară. Așa, live. Care e prima. Nu am nici cea mai mică idee. Clicker Simulator. Sezon 3. Cu valori neiertat. Bum, bum. Haide. Nu deodată că le arăt abonaților, dar cum se mișcă Roblox. Haide să mă duc. În care nimeni nu știe foarte bine. Și niște peturi mai mari. Comun, nu vreau comun. O vreau pe ăsta, bă. Ia unul. Că de ce nu? Bine, am ce am aflat că Roblox-ul. Deci întreb 4 de pentru cred că pot să aștept aici. Ui. Bă. Bird. Așa fac mult mai rapid. Ce așa fac eu? Așa fac. Da, mai bine fac pe ăsta. Bum. E blană, că vrea să stăm cât mai mult. Haide, ochiul. Ce bag eu la hai să mă duc să-mi cumpărăm din asta de Riber. Nu, m-am cumpărat.
Deci fost vreau cumpăr pe site-ul QE. O să cumpăr ăla de 8. Asta sunt bani niște repertori blană. Bum, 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 bum. Haide cu 8. Ai cum că două. Două QE, doi QE. Ai cum că doi QE. Am avut puțin lag acolo, clan. Hai cu 8. La din desenul de 100. Dar vreau să-mi dau ăsta, da. Haide cu 11. Trebuie 3 etichete. 400. 50 de stele. Acum fac eu stelele, bro. Și de unde iau eu bănuțul? Șapte. Hai copt, hai copt. La asta s-a mers mai rapid, pentru că am dat de sale pe T. O să de T. Dar cine ești mai sigur? În afară de mine, care am multe. Bum, bum, bum. Cum? Udă. Doi. Asta este un doi. Bine. Hai să cumpăr ăsta de boi. Bui. I-am dat bui. I-am dat bui. Asta e. O secundică. I-am luat asta de aici. Bine. Ăla era super. I-am luat asta de aici. Pe două. Mă teleporteze. Pe două. Aici am. Nu am. Nu mai am. Wow. Se așa. Mai dar nici nu. Comun. De. Hai că numai ăsta îmi pică. Bă, de serios, eu vreau să pic bine. Că rău de rău. Eu o să fac întrebare. Da, mă, bine. Am unul cu ăsta. Stai puțin. Unde era cu ăsta? Hai, hai. Unde era? Da, aici. Da, am cumpărat aici după putea. Da,
Bam, bam, bam. Aici. Un D,5. Bai cu D-ul tău. David. Mă las cu Davidul tău. Să mă bată hamsterii, că nu reușesc. Serios, să mă bată hamsterii, că eu viu ăsta. Ăștia o să-i șterg. Nu șterg. Gata. Out. Haide. Haide. Cum? Nu ne mai aplică, nu mai da. Atâta cu să vă arăt toate lucrurile. Stai că nu pot să mă văd decât toate lucrurile interesante. Toate lucrurile pe care le-am făcut pe aceste nume. Pa!